Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom juca Counter-Strike 1.6. V-am văzut susținerea la ultimul episod, am văzut că puteți și am mai văzut că vă place Counter-Strike 1.6 și am zis să mai postez. Pe canal mă voi axa pe Counter-Strike 1.6, pe Roblox și azi sau mâine, dacă totuși n-am mai postat, să postez 2 videoclipuri într-o zi dacă pot. Azi sau mâine voi posta un videoclip cu Minecraft și Minecraft jucă mai mulți acolo, îs member la cum îl cheamă, la Zedi. Treceți și acolo pe canal la el, numele este ZEDDY. O să încerc dacă vrea să fac colaborare cu el, să facem videoclipuri tari. Bă, am văzut că se poate 36 de urmăritori și să zic așa, putem face până duminică 40 de urmăritori cu ajutorul vostru. Putem oare sau nu putem? Fiindcă, na, apăsați like-ul ăla, strângem 10 like-uri. Încă mă merg că eu cu 36 de abonați, câți am, fac 200-300 de vizualizări la videoclipurile astea cu Counter-Strike 1.6 modat. E fain. Acum mai v-am explicat, de asta n-am omorât pe nimeni. Așa. Să înceapă distracția, cum se zice. Punem laserul dacă tot. Dar ce? Aha. Trebuie să-mi uitați să-mi cumpăr armură. Aha. Mai întâmplă, na. Odată. Omul meu dă 50 de credite pentru a nu primi un credit. Nu înțeleg. Pentru 1. Înțeleg când îți 2 la un loc, cumpăr și o 3. 2-3, da. Câți sunt aici? E 1. Aici ai 1. Mai e ăsta. E fain ăsta să fac un pic mai mare, să putem da amândoi. Mamă, ce-am zis că s-o teleportat, e schema asta să ieși. 2 credite. Nu știu care e diferența. Da, ce-a fost asta? Câteodată e enervant când nu mai numără secundele. Hai încoa. Îs 2 acolo, mă bag și eu. Le-o dat bombă, bă. Ca să fii bombardat aici, să rămâi ultimul cu credite multe, trebuie să cumperi
Stai un pic. Bă, da. Stai că zombie. Ăi, setarea. Dacă vreți, serverul e român, nu de alta. Vă dau IP-ul în descriere, vi-l pun. Dacă vreți. Serverul ăsta mă joc și off camera. Nu degeaba am eu level 11. Opa. Acolo-i. Iau eu damage-ul, că... De ce nu? Ăsta e mort. Să nu rămână tot aici. Îl lași campa un pic. Da. Dă-i, dă-i. Hai, mă. Doi human. Unul aici și... Aha, viață deloc. De-ar exista să facă cutii din astea și pentru... Și pentru zombie. Astăzi este 5 când postez videoclipul ăsta. Deci ar însemna că cu ajutorul vostru poate pe 10 sau 15 până pe 15 să facem 50 de subscriber, de urmăritori. Sniper. Hai, bă. Hai că l-am văzut. Acum de ăsta. Îl campez, să vezi, și îl campez eu acum. Bă, da. Care mă tot omoare? Oare dacă ne-ar... Aoleu. Oare dacă ne-ar rămâne armele, am putea să facem ceva cu ele? Oh my god. 7. Lămă. 2. 9, 7. Da, uite-le. Nu înțeleg de ce nu merge să pornesc comentariile. O să încerc să fac să meargă comentariile. Faza e că am văzut că nu numai românii se uită, adică românii se uită la episoadele astea, la alte
Adică, ta, olea. Rămâne să uite la toate episoadele, dar englezii nu prea. Numai la Counter-Strike. Ăștia din alte țări. Ăștia din alte țări se uite. De-aia încerc să fac content pentru toată lumea. Chiar dacă ei nu înțeleg limba noastră, încerc să fac. N-am mai făcut un live de hău. Oh my god. Sâmbătă nu voi face, cred că, live. Nu am timp. O să fac episod cu Pet Simulator. Cea mai enervantă armă. De-aș pleacă vocea. De-aș prinde o armă din asta, armele astea luate din cutiți rămân pentru totdeauna. De-aia zic. PB. Unde-i Nu. Sunt doi zombi și nu prea vreau să ies. Mă risc? M-am riscat degeaba. Vedeți și voi. Hai bă. Aș da să fac misiuni, da. Aș găsi o armă așa de bună. Una foarte bună. Bă, da. Ăsta mi-a dat așa. Nu prea place. Uite unde era. Cam în locul ăsta aș face... Gen ăsta nu... Dacă stătea afară, ne bătea pe toți. Unul dacă ar sta acolo. Și-o pus laser. Trage prin perete. Bă, 22 de credite. Vedeți că e bine. O să știți când o să fac live-uri. Când o să măresc comunitatea, atunci o să fac. În rest o să fac numai la update-uri din astea. Aveam eu un zombie. Nu știu și l-o recointrat acum. Mamă, și mă enervează, mă, pe asta. Da, odată. Bă, dar de unde are atâta speed omul meu?
Bă, dă-l încolo. Are hack, bă, n-are. Imposibil. Imposibil să... Uite cum... Bă, așa e caracterul de la level? Ăsta mi se pare că e de la level 25. Eu am level 11 abia. Mă mișor repede. Nu mi-a dat foc, că eu îl urmăresc pe ăsta. Aha. Vezi ce le fac eu. 9, 1. De ce nu? Nu. Nu știu care a dat. Storm. Nu. Nici eu nu știu. Nu știu. Stormul. Trebuie să scrii bombă în loc de storm. Bomba asta dacă... This map you made minus time left. De ce o schimbat harta? De ce? Cât are episodul? 17 minute. Apple mai țin până la... Altă... Bă, vezi că mapa asta e bunicică. Aștept să pleci focul. Nu era pe aici, pe sus, niște scheme. Pe asta... Nu cred că încap printr-o parte, nu? Nu încap. Stai că ăsta e... Nu știe să pună... A, știe, mă, știe. Merg. Vreau să-mi cheltuiesc creditele. 2. Da, nu înțeleg. Nu înțeleg ce e zombie madness ăsta. Na, mai zi ceva. 2 oameni și o bombă. 3. Ha! O ieșit, mă. Aici ai 1. Aici ai... Duceți-vă, mă, la un loc. Undeva unde doar cu teleportul puteți fugi. Așa vă vreau. He. Crede omul meu că nu-l văd. Ia, bă, da, ăștia și-au cam antidoturi. Mai 2 runde și gata. Are armă bună. O scos el ăla. Încearcă să-și cumpere. Și-a dat să-și cumpere. Na, intră. Mai vrei să ieși și ieși? Le dau infection storm. Acum. Cred că am this map you made
minus 100 de dap. Să-mi iau aca. Pădicil îl stă așa repede. Bă, na, uite-te o leacă, băi. Că n-ai cu cine. Cum m-a omorât ăla? Mi-a dat un glonț. Indisciplină. Șopăi. Că eu dau șopăi ăsta. Are mai multe lasere. N-are. Are armă, nu laser. Bă, ăsta nu-i Negev. Nu-i mai termine laserul. Uite că îs invizibil. Credeam că îs. Bă, da. Nu cumva avea foarte puțin laserul ăla? Of. Meds 1 infect. Wicked 1. 7. Bă, cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!